Bine v-am regăsit, sper că sunteți toți bine. Haideți să vedem ce au cărțile de tarot să ne spună pentru astăzi. Cineva nu este fericit. Ce se întâmplă? Cine nu este mulțumit? Haideți să vedem ce cărți mai ne apar. Se ascunde și urmărește de la distanță. Meditează. Primește o lecție karmică. Se gândește că ceea ce îi se întâmplă este o lecție karmică. E pedeapsă de la Dumnezeu pentru ceva. Nu prea e bine persoana aceasta. Aici este vorba despre o persoană care în momentul de față nu este mulțumită. Nu este mulțumită cu ceva ce a făcut. Este o persoană încăpățânată, este o persoană care, ca să facă față situațiilor, consumă substanțe, băuturi, fumează, alte cele și are implicații cu parte sexuală. Parcă e dominat de un spirit rău. Însă lasă impresia, nu se prezintă așa, în felul acesta, că este o fire slabă, că e dominat de adicții, că se prezintă ca și când ar fi puternic, stabil, în control, concentrat pe afacerile sale. Dar de ce face acest lucru? Clar, nu este ceva care nu îi merge acestei persoane și se cufundă în adicții și în alte activități care nu, pe moment parcă îi fac bine, însă nu îi face niciun bine. Care un duh rău. Stabilitatea a fost afectată. A făcut ceva ilegal. A intrat într-un conflict și s-a terminat ceva cu turnul. S-a terminat o înțelegere, un echilibru și-a schimbat. Haideți, eu trebuie să le pun pe toate și să vedem. Persoana aceasta avea un sistem al său, un grup, format din 5 persoane sau poate chiar mai multe, 6 sau 7 persoane în total. Nu știu cât toate la fel de importante. Această persoană își ducea și-a trișat grupul și-a spus niște vorbe. Din cauza la niște vorbe și-a atras niște consecințe. Această persoană vorbește gura fără dânsul sau fără dânsa. Spune vorbe, dar nu sunt vorbele adevărate. Nu neapărat că minciună. Spune vorbe cu un alt înțeles, în sensul că vorbește de vorbit, dar ceea ce vrea să transmită este cu totul altceva decât spune. Și acum a vorbit cuiva rău, a vorbit cuiva urât, s-a luat la ceartă cu cineva, crezând că își face dreptate, dar nu și-a făcut nicio dreptate, pentru că și-a pus în cap aliații săi, apropiații, grupul său social. Și-a intervenit acolo discuții și s-a rupt înțelegerea. Și acum încearcă să se restabilească. Dar tot arogantă este persoana, tot mândră, tot în felul său ar vrea să fie, însă nu prea mai merge în felul acesta, pentru că manipula persoane. Această persoană manipula persoane pe partea sexuală, ca să spun așa, sau prin sexualitate. Dădea impresia de stabilitate, de putere, de
și a intervenit o discuție între membrii săi, s-a certat cu cineva, posibil tot de la parte financiară sau apozat în sensul că eu sunt mai bine poziționat financiar ca tine și de acolo a pornit o discuție mare și a făcut ceva, a vorbit acele vorbe pe care le-au spus, i-au cauzat conflict cu aliații săi. Deci aici este vorba de un cineva care lucra într-un grup și acum este blocat. Posibil acasă, stă și se ascunde acasă pentru că nu vrea să vorbească cu nimeni. I-ar trebui sfat, dar nu vrea să vorbească pentru că cu cine vorbea de obicei, cu cine se sfătuia, cu cine interacționa, s-a certat. Și acum stă ascuns acasă. Și stă ascuns și bea, consumă substanțe și duce o viață mai dezorganizată în momentul de față. Vorbele pe care le spune de regulă această persoană sunt vorbe cu înțeles, spre exemplu, spune că vorbește, da? Începe și se destăinuie, ca și când ar face o confesiune despre viața sa, secrete de ale dânsului sau dânsei, da? Dacă este vorba și de o doamnă, pentru că etalarea este valabilă și pentru două și pentru doamne, deci face către persoana cu care este, persoana de sex opus, îi face ca și când din dragoste pentru dânsa îi spune fricile sale, temerile sale, însă aceste lucruri le face de fapt pentru a determina persoana să spună la rândul său: și eu am așa și așa, mi-este frică de așa, sau mi-este teamă, sau nu-mi convine, sau n-aș vrea niciodată să mi se întâmple. Și ulterior, această persoană folosește lucrurile spuse în discuție împotriva persoanei care i-a spus. Ca un exemplu, dacă v-a spus o poveste de-a sa, o tristețe, ce s-a întâmplat, o situație din viața sa, și apoi la rândul dumneavoastră ați împărtășit ceva gen, n-aș putea să mai fiu cu cineva care m-a înșelat, pentru că tot timpul mi-ar fi mintea la așa ceva, m-aș fi foarte supărată. Și atunci ce face această persoană? Merge și înșală. Sau lasă semnele că a înșelat. De ce? Ca să ducă persoana în acea disperare, că am fost înșelată, că am fost trădată, că... Deci folosește aceste lucruri împotriva persoanei pe care le spune, care îi sunt destăinuite. Sau la o ceartă, spre exemplu, dacă îi se spune: am avut probleme cu mama, cu sora, cu tată, fratele, cineva, o rudă, copil, cine o fi. Am avut probleme pentru că a avut o cădere nervoasă, cât ne-am chinuit până am reușit să stabilizăm înapoi, să își ia un tratament, să se pună pe picioare, să poată funcționa ca înainte. Și la o discuție zice: ești nebună ca măta. Sau, ești nebună ca tactul. Da? Deci, în sensul, în loc să fii de partea persoanei, în sensul că i s-a încredințat o problemă de familie, o problemă dureroasă a familiei, ulterior o folosești în felul ăsta și jignește. Direct sau indirect, se face că nu înțelege ce spune, că nu s-a prins foarte bine. Cel mai mult asta, că nu s-a prins foarte bine, o face pe parte de dragoste, face pe prostul. În ce sens face pe prostul? Cu această adicție aici, cu spiritul ăsta diavolesc, Jezebel, e un spirit, am mai vorbit despre asta, e o regină care avea apucături rele.
cu acestea o faci pe prost în sensul că, cum am dat exemplu, dacă îi se spune n-aș vrea sau am fost înșelată în prima relație, în prima căsătorie, așa ne-am despărțit, așa s-a terminat relația din acest motiv. Ce faci? Mergi și dă impresia, spre exemplu, mergi și vorbești cu o altă femeie sau vine și spune vine mai târziu și dacă îi întreba, ce ți-a luat atâta să ajungi? Că am crezut că vii mai repede. Apoi am vorbit cu Maria. Sau am vorbit cu o femeie care m-a oprit să mă întrebi nu știu ce și am stat cam 10 minute. Și apucat să-mi spunea și glumea, era așa amuzantă și vă las mască, adică cum, tu te-ai oprit să stai de vorbă cu femei pe stradă? Și faci pe prostul, adică ca și când n-ar fi nimic, ca și când ar fi ceva normal. Păi tu nu ești femeie să zici că te-ai oprit la discuții cu cineva, erați la, nu știu, așteptați la un rând, la un ghișeu să vă vină rândul și ați început să discutați. Ce treabă ai tu să te... Deci ceva în genul acesta face și în sensul poftim, adică în sensul că n-a înțeles, că n-a făcut nimic rău. Da? Dar acestea sunt făcute, folosește cuvintele ca să supere. De unde, în sensul că dacă, spre exemplu, dacă vă uitați la un film împreună, da? Și acolo în film se vede că unul nu-și vede de treabă, flirtează cu altcineva. Știe și vede femeia, partenera, nevasta aceluia din film că e supărată că a aflat de așa ceva. Știe, înțelege că nu este bine, adică își dă seama că ce face și ăsta, ce treabă are să facă așa ceva. Da? Dar când este în viața reală, faci pe prostul, se face că nu înțelege normele sociale, cum ar trebui să se comporte, ce ar trebui să facă. Această persoană face ceva, aș spune, cui se potrivește, bineînțeles că nu toată lumea este. Această persoană are legătură cu afaceri pe teme sexuale. În ce sens? Posibil să se ocupe cu medierea de afaceri pe partea de sex. Da? Nu vine acum cuvântul proxenetism, da. Proxenetism. Pentru că pică foarte multe femei și de acolo ai și tot discuții. A vorbit ceva, a spus ceva. Și de acolo s-a răsturnat toată treaba. Posibil să fie și un conflict legal pe care acum încearcă să îl ascundă. Își câștiga bani, venitul, da? Din această afacere, din făcut oferte de dragoste și prins femei în astfel de situații. Folosește foarte mult vorbirea, le zăpăcea de cap, pornește relația ca o relație normală, da? Și apoi când face oferte, nu foarte mari, dar este atent, face atenții femeilor, vorbește, află toate lucrurile, după care zice că noi aș vrea să avem casa noastră, dar suntem blocați, ne mai trebuie bani, ce să facem? Și uite că dacă tu faci asta, da, partea sexuală, noi strângem bani și împinge femeia către aceste lucruri, unde ține, bineînțeles, că nu peste tot îi ține. Și acolo, după ce prinde femeia că a intrat în acel ritm și s-a prins în hora sa, începe și devine arogant, devine pur și simplu pune în sclavie, ca să spun așa. Uitați. Și s-a întâmplat ceva, i-a vorbit gura niște lucruri
Și de acolo s-a pornit o ceartă, s-a certat cu cineva. Și când s-a certat cu cineva, a spus niște lucruri care s-au aflat. Și de acolo și-a cauzat probleme cu grupul din care face parte și a fost cumva aruncat din acel grup, dar și cu partea legală. Cineva a auzit. Uitați, cineva a auzit din partea legii. Știți cum se fac acele interceptări, a vorbi, o înregistrare publică, o ceva. Cineva a auzit și a aflat de aceste femei. A aflat de ce face, de ce spune. Pur și simplu a făcut o mărturisire a sa. Și această persoană nu-i vine să creadă că a ajuns în situația aceasta pentru că gura aceea bogată a sa o folosea pentru manipulare, pentru a convinge pe ceilalți, pentru a răni pe ceilalți. Da, din acesta își câștiga existența. Din pus femei să-și facă bani dânsul de pe urma, dar le spunea că pentru relație. Și dânsul ținea banii, sau dânsa, cum am zis, dar mai mult, da, ținea banii, îi cheltuia pe distracții, pe ce trebuia, pe ce vrea, dar lăsa femeia să spere că banii sunt bine ținuți și că cum îi spune, că se pun într-o situație sigură, că se pun la adăpost, că devin, cum îi spune, că devin stabil pentru a-și face o casă, pentru a-și face un rost. Deci în felul acesta de caracter este persoana din citirea de astăzi. Cu ei se potrivește. Dacă nu știți că nu este vorba de așa ceva, nu încercați să faceți să se potrivească pentru dumneavoastră citirea. Lăsați-o pentru cu ei se potrivește. Deci aici este vorba de o persoană care folosește vorbele pentru a manipula. Deci tot ceea ce spune este partea unui joc de manipulare. Și acum este blocată această persoană că nu are unde merge. Deși ar trebui să meargă, ar vrea să vorbească cu cineva, să-și lămurească problema, însă și-a cam închis ușile în nas. Pentru că oamenii cu care colabora, odată ce a făcut a vorbit la nervi, la grabă, la laudă, că e o persoană plină de sine. Da, s-a lăudat de bani. S-a lăudat că am bani. De bani ce s-a lăudat că a dat de greu. A vrut să înjosească pe cineva. S-a lăudat că are bani, s-a lăudat cum își face banii, a vrut să înjosească pe cineva și cineva a aflat. Autorități sau ceva despre aceste relații, despre cum faci banii. Și acum urmează timpul corectării. Urmează un sfârșit pentru această persoană, urmează investigații pentru această persoană și o plecare, o mutare. Unde pleacă? Își caută de ajutor. Gândește că deocamdată nu pleacă nicăieri, dar gândește să plece, să fugă undeva, să se mute. Ar vrea să se mute în altă parte, să plece. Către o femeie care să-i ofere protecție această femeie. Ce fel de protecție să-i oferi? Financiară. Să-i ofere protecție financiară tot din gama aceasta de lucru este și persoana către care vrea să meargă. Am avut o citire așa foarte mult timp în urmă cu cineva care exploata pe partea aceasta femeile în felul acesta.
Dar tot la afaceri necurate stă gândul, nu vrea să se îndrepte. Tot la afaceri necurate. Da, vrea de la drum, așteaptă de la o femeie de la drum. Sau dacă este invers, de la un bărbat de la drum. Deci așteaptă de la cineva de la drum să-i ofere ajutor și protecție, pentru că în momentul de față nu mai are bani. Două persoane. Știi că persoana către care merge a mai rezolvat probleme în trecut. Poate sunteți dumneavoastră, poate este altcineva. A mai ajutat această persoană în trecut. Au o istorie împreună. Are treabă mai mult cu femei decât cu bărbații aceia. Da, uitați, de la femei. Am 1, 2, 3, 4 femei la care întinde mâna. Tot de la femei își așteaptă ajutorul. Dar nu-i mai vine, nu mai poate. Este blocat, nu-i mai vine. Pentru că și aceste femei și-au dat seama că de fapt trăiau într-o minciună, că nu avea absolut niciun gând de relație. Singurul gând pe care îl avea era să pună mâna pe banii produși, făcuți, câștigați în acest fel. Femeile nu știau una de cealaltă, dar odată cu această dezvăluire, cu ce a făcut, au aflat una de cealaltă. Și acum își caută un început, încearcă să vadă pe care dintre dânsele o convinge că nu, că așa este. Că eu vreau un început cu tine. Eu cu tine vreau începutul. Și umblă cu telefon, cu ce poate, dar și-au dat seama cu cine au de-a face. Persoanele și-au dat seama cu cine au de-a face. Că banii erau pentru stabilizarea sa personală. Și pe punct de lege va avea de răspuns. Femeile se bucură într-un final, vor scăpa de ceea ce li s-a întâmplat, li se va face dreptate. Da, li se face dreptate, uitați. Li se face dreptate pe cale legală. Vor avea de muncit, vor fi foarte multe persoane confuzate, foarte multe persoane nu vor ști ce să facă și de unde să înceapă, pentru că nu știau că această persoană face așa ceva. Și acum se simt rușinate de ce au putut face, de ce au putut, cum te le-a putut păcăli, pentru că este o persoană foarte bună de gură, e foarte convingătoare acest personaj. Este foarte convingător această persoană în ceea ce spune și promite mare acuzarea, câte opțiuni vor avea, câte lucruri vor face împreună, că își deschid drumurile, că începe o nouă viață, dar nu mai începe nimica. Nu, lasă totul în spate. Va trebui să plece de unde este, va trebui să renunțe la absolut tot ce a agonisit. Dragostea sa era banul și dorința de înavuțire. Însă pe cale legală va pierde ce i s-a întâmplat. Partea feminină câștigă. Această persoană e ca și bolnavă. Este ca și bolnavă. Vor fi discuții despre ce a făcut, vor fi multe discuții, veți auzi despre aceste discuții. Dar se va lămuri. Dumneavoastră ați scăpat, dacă această persoană a dispărut din viața dumneavoastră brusc, ați scăpat ca prin urechile acului. A fost protecție de sus
pentru dumneavoastră să scăpați de această persoană. Chiar dacă la un moment dat a părut ca o trădare, ca o ca și cum nu-și ține cuvântul, că ce a vorbit și ce a spus și ce a promis nu se întâmplă, pentru dumneavoastră a fost ca o protecție. Ați fost ferită de această lume în care introducea femeile care intrau, pentru că era ca un fel de unde era? Ca un fel de magician era această persoană. Ca și cum hipnotiza femeile, pentru că nu părea nici măcar o secundă că ar fi genul acesta de om. Este o persoană care părea stabilă, înțelegătoare, dar uitați ce spirit avea în spate. Acum mă macină cu Jezebel, că nu v-am zis, dar mă uit ce spun. Dar un spirit de acesta, de trădare, de dezlănare, este Jezebel. Iar pe dumneavoastră va proteja providența, va proteja universul, va proteja, ați fost protejată. Deci, dacă ați suferit vreun moment că această persoană a plecat din viața dumneavoastră, să știți că acela a fost punctul și momentul în care ați fost protejată. Adică ce a părut rău un moment a fost pentru dumneavoastră binele care vi s-a întâmplat. Uitați în ce regrete ajungeați dacă... Și uitați cum sunt. Ați suferit, nu v-ați așteptat să dispară așa, dar aveți primit vești. Veți afla ce se întâmpla, că totul era pentru bani. Primește o cupă foarte amară această persoană. O cupă foarte amară primește. Se juca cu mintea femeilor pentru câștigul său. Mergea de la una la alta, discuta cu una și cu alta, promitea mare acusarea, promitea relații, promitea căsătorii, însă toate acestea erau un fals. Un fals. Cel puțin 2 persoane deodată, dacă nu și mai multe, foarte multe femei au ieșit, dar 2 persoane deja știu de acest lucru. Și au dat seama că de fapt cu cine vorbeau era o persoană înșelătoare. Și nu le vine să creadă ce au putut să facă, de aceea nu sunt fericite nici dânsele, nu le vine să creadă ce au putut să facă, în cine s-au încrezut și cum de le-a păcălit să facă lucrul acesta, să creadă că făcând așa ceva vor putea clădi o familie. Sunt foarte multe dintre ele persoane care le-a pus în această situație sunt în depresie, sunt nebunite, pentru că nu sunt genul de femei care la prima vedere ar fi ok cu așa ceva. Dar atât de tare le-a zăpăcit de cap, încât le-a împins în această direcție și le-a promis căsătorie. Le-a promis că ce dacă e pentru noi, dar cum să ne... Le oferea un dar mic la început, le oferea daruri la început, atenții, ceva, ca să le scoate ochii cumva că uite, pentru tine fac, și făcea de așa natură încât să pară că și-a rupt de la gură, că și-a dat ultimul dumicat de la gură, că totul este pentru acea femeie. De ce? Ca să-i câștige încrederea, păi dacă s-a lăsat pe dânsul ca să-mi dea mie, nu pot eu să fac pentru așa ceva, unde mai găsesc eu un bărbat ca acesta? Cam aceasta era modul în care își conducea persoana să gândească. Zăpăcește oamenii de cap. Foarte bun de gură este această persoană. Promite foarte mult. Nu cred. Nu mai are. Nu mai are. A frânt inima
la mai multe persoane. Pentru că aceste persoane așteptau că se va încheia ce fac acum, deși dura de o anumită vreme, se cam săturaseră să facă ce făceau, însă răbdau de dragul dânsului. Pentru că le intrase în minte. Dar nu mai merge acum. A făcut singură această persoană, acea gură bună și sfătoasă și pe care o folosea ca să convingă femeile de așa ceva, de data aceasta, acea gură i-a pus capac. Ceea ce a crezut că este partea sa cea mai tare, a devenit slăbiciunea sa cea mai tare. Slăbiciunea sa cea mai tare a devenit. Da, tot pe această cale încearcă. Tot așa încearcă. Încearcă să spună, dar este urmărită această persoană. Unde vorbește este urmărită. Deci această persoană nu scapă de lege. Nu știe că este urmărită. Umblă să ceară bani, tot prin falsitate, încercând să spună, haide măi, tu asculți la ce ai auzit, nu e așa, nu e așa. Cum să fie așa? Eu vreau copii cu tine, eu vreau casă, eu vreau să mă căsătoresc cu tine, pe tine te iubesc. O ține dungă cu aceeași minciună să vadă dacă încă mai ține ceea ce a plantat în mintea acestor femei. Mare necaz va duce această persoană dacă rămânea în viața dumneavoastră. Mare necaz pentru că intenționați să facă și cu dumneavoastră ce a făcut cu aceste femei. Intenționați să vă pună, ori să vă ceară bani, pentru că ca să facă acele cadouri și să întrețină așa ceva, trebuie o investiție acolo, niște bani tot îi trebuie. Și vă cerea bani până nu mai aveați ce să-i dați acestei persoane. Până nu mai aveați ce să-i dați, adică dacă nu putea să vă convingă în felul acesta și aveați dumneavoastră bani, vă cerea bani până nu mai aveați dumneavoastră și apoi ori vă propunea ce le-a propus la celelalte, ori dacă nu vă propunea lucrul acesta, pur și simplu pleca. Dispărea. Dar pentru că acele vorbe spuse de această persoană care a luat gura pe dinainte, pentru că are un ego foarte mare această persoană și s-a luat într-o discuție, posibil cum sunt aceste online-uri, live-uri și așa mai departe, s-a luat la o încăierare verbală, a vorbit foarte mult și de acolo totul s-a denaturat. De acolo a fost ascultat sau a fost reclamat și acum încearcă să-și revină. Încearcă în același fel, dar cu falsitate, cu pajul. Ce ofertă de dragoste aceea cu pajul de cup? E o ofertă minim. Tot pe cale, pe internet posibil să încerci, pe tablet, telefon, laptop, ce folosești. Către două femei își caută bucuria ca să-l ajute, pe care le știi mai slabe de înger, că ar putea, chiar și după ce au aflat, încă să mai creadă în poveștile acestei persoane, încearcă să le ceară bani. Dar vrea bani pentru a fugi, pentru că are din două părți, da? Aceasta este o karmă, s-a întors împotriva sa. Una, autoritățile, ce autorități a intervenit, poliție, cine a intervenit, s-a întors împotriva sa, cei care erau în acest grup cu această persoană. De ce? Pentru că vorbind acele lucruri și spunând, da, pe ce, că noi facem sau că suntem grozavi și facem și pe aceea și pe cealaltă, și aceștia sunt foarte supărați pentru că odată cu dânsul pică și dânsii. Pică și dânsii și linia de afaceri pe linie de dragoste pică și trebuie să vadă cum își fac de drum.
Dar nu vor reuși, vor fi blocați. Toate persoane, toți cei care au fost implicați în așa ceva, vor fi blocați. Nu vor reuși până la urmă. Vor fi întorși din drumul lor și vor avea de suportat consecințele. Deci aici este mesajul, că dumneavoastră ați fost salvată. Ați fost salvată de această persoană vicioasă, prin căderea sa și dispariția sa, ați fost salvată pentru că altfel ori vă mânca banii, ori vă încercați să vadă dacă poate să vă convingă. Posibil să apeleze și la substanțe, băuturi, ceva substanțe, pentru a convinge mai ușor pe cine convinge să facă ceea ce vrea dânsul să facă. Da, apelează la substanțele, dă substanțe, alcool, ceva, la aceste, pentru a le tulbura mintea și pentru a fi mai ușor de convins să facă așa ceva. Persoanele care intră în relație cu această persoană despre care vorbim ajung în dezechilibru mental. Le afectează mintea, vorbele pe care le spune, modul în care operează, ceea ce le promite, substanțele pe care le implică. Și toate acestea se termină. În România e clar că dacă e vorba de substanțe și dacă s-a pomenit așa ceva sau dacă sunt găsite, DICOT numai decât este bucuros să afle și să intervină. Dar nu mai poate pune femei la muncă. Nu mai poate pune femei la muncă pentru dânsul. Să stea și să petreacă, să călătorească, să se navuțească. Pentru că asta făcea cu bani. Aceasta era sursa acestui bărbat de bani. De acolo aroganța sa, de acolo confidența sa și făcea ca și femeile să se simtă în sensul că ia uite cu cine sunt, ia uite cine mă ia pe mine, ia uite ce bărbat aici puternic și ce tărie o să am, ce protecție o să am, cam așa le gândeau. Foarte plini de speranță erau. Și m-a ales pe mine mă iubește, am un nou început în dragoste. Noi vom călători și vom fi împreună. De unde să fie împreună? De unde să fie împreună? Pentru că ce bani mai are, îi se iau de către autorități. Deci nu rămâne cu niciun ban. Și acum conflictul mai mare este în felul următor. Pentru că cei cu care era în legătură, pe lângă faptul că a spus ce a spus și i-a desconspirat pe toți, le este frică să nu se apucă, dacă este arestat, să nu se apuce să vorbească în sens să declare tot fiecare ce făcea. Și de acolo este ținut la o parte, dat la o parte, că zic, deci, dar tu ai spus pe gura mare în public, așa, ca și când n-ar fi ceva ilegal. Și acum vrei să avem încredere în tine când tu ne-ai adus toate problemele acestea pe cap și să tem ca să-și scape pielea, să primească pedeapsă mai mică, să primească amendă mai mică, ce se dă în astfel de situații, să nu cumva să îi divulge. Dar îi va divulga. Îi va divulga pentru că aceasta este o persoană care nu ține la nimeni decât la dânsul. Și de fapt nici la dânsul nu ține. Dacă ar ține la dânsul, nu s-ar fi pretat să facă așa ceva. Dar în sensul să se scape pe dânsul, va spune, păi da, bine, haide, ia pe ceilalți. Deci este o persoană care aduce numai necaz pe unde merge. A adus necaz femeilor pe care le-a implicat în așa ceva. A adus necaz celorlalți care erau în așa. Era pe cale să vă aducă și dumneavoastră necaz. Dar pe dumneavoastră, toată această situație va salva. Pe dumneavoastră va salva Dumnezeu. Dumneavoastră
prin faptul că această persoană a dispărut, ori nu ați răspuns cum trebuie la ce urmărește dânsul când selectează cine este candidat bun pentru astfel de măgării, și ați fost categoric, ați spus nu vreau așa ceva sau nu cred sau cum să fac eu așa ceva, în fine, în sensul de refuz. Da? Deci dacă a spus, a menționat așa în trecere sau că are textele sale pe care le folosește pentru așa ceva și nu ați răspuns, atunci își plănuia doar să ia bani, doar să, cum îi spune, să împrumute bani. Să împrumute bani, să mai stea pe acolo pe la dumneavoastră, în genul acesta. Dar nu avea gând, acesta nu este o persoană care vrea să aibă relație. Nu vrea relație. Spune că e relație, că și la una, și la cealaltă, și la cealaltă, și la cealaltă, la toată lumea spune că este în relație. Nu public, da? Dar la persoană individuală, când este doar câte o persoană, spune că este în relație. Dar când este public, spune că este singur. De ce spune că este singur? Ca să poată să mai atragă și alte persoane în această schemă. De aceea spunea că este singur. Nu din alt motiv. Ca să poată să... Deci gura acestei persoane i-a fost căderea. Iar pentru dumneavoastră, faptul că s-a întâmplat așa a fost salvarea. Pentru că dacă nu se termina așa, vă cauza multe probleme. Putea să vă bage în situații care nici măcar nu aveați habar, să aducă la dumneavoastră acasă lucruri care ulterior erau probe sau să vă dea lucruri de la alte persoane și să aveți de răspuns în fața autorităților, de unde le aveți, ce știți, ce spuneți. Putea să vă cauzeze foarte mari probleme. Dar faptul că s-a încheiat în acest fel, pe dumneavoastră v-a salvat. Că a fugit. Că nu i-ați... Nu este bine pentru această persoană. Pentru dumneavoastră va fi bine. Una că a plecat, a doua că vă menține stabilitatea și a treia că nu v-ați pierdut în minciunile. Până la un punct ați crezut pentru că nu aveați un motiv să vă îndoiți de această persoană. Dar această dispariție a pus punctul. Haideți să vedem și o carte de oracol. Ce spune? Am revenit cu cărțile. Haideți să vedem care este mesajul de la îngeri, ghidarea îngerilor se numește. În sens că ce întrebare aveți, că să mergeți înainte, să-i dați înainte, rugăciunile tale și aspirațiile pozitive, așteptările pozitive au fost ascultate și li s-a răspuns. Noi lucrăm cu tine în această situație încă de la început și vom continua să veghem asupra ta și asupra tuturor implicați. Stai pe calea prezentă și te va duce unde vrei să ajungi, spune mesajul de astăzi. În sens că sunteți pe drumul cel bun. Ceea ce dumneavoastră v-ați propus să faceți, ceea ce doriți să faceți, sunteți pe drumul bun și veți ajunge la rezultate bune. Doamne ferește! Dar pentru dumneavoastră lucrurile sunt bune. Pentru această persoană, deci dacă ați fost vreun moment în regret că această persoană a plecat, nu aveți de ce. Nu aveți de ce sub nicio formă. Haideți să vedem dacă aveți și o dorință. Dacă aveți nevoie, spuneți pauză să vă gândiți. Dacă nu... Foarte grea citirea de astăzi. Sper să nu se potrivească la foarte multă lume.
spune că se rezolvă dacă insistați. Că să fiți mai insistentă, în sens că spuneți piciorul în prag, să fiți mai autoritară, să spuneți lucrurilor pe nume, nu se lăsați, da, bine, cum spui, să vă ascultați intuiția, pentru că vă va ghida cum să procedați pentru a rezolva și să credeți că se întâmplă ceea ce vă doriți. Cum spunea și mesajul îngerilor de astăzi, așa este și această carte. Vă spune că se va întâmpla, se va rezolva pentru dumneavoastră ceea ce v-ați propus. Veți avea oportunitatea să rezolvați această... Vă mulțumesc că ați rămas alături de mine până la final. Vă doresc o zi bună. Vă mulțumesc tuturor pentru comentarii. Vă mulțumesc abonaților mei și celor noi abonați. Vă doresc să aveți o viață și o zi și tot ce vă doriți dumneavoastră cât mai bune și să fiți protejați de toate relele. Doamne ajută și să ne auzim cu bine la o nouă citire. La revedere!